Ciao, eu de la Curcanel Gaming și acum mi-au ajuns noile mele căști Razer Kraken Pro și m-am gândit să fac un unboxing. Ăsta e coletul de la Nemo Express și da, hai să deschidem. Uai, cât am așteptat după el. E cadoul meu deja de Crăciun. Că am fost plecat și na, nu am putut să vină. Wow. Astea îs. Da. Razer Kraken Pro. Cât am așteptat eu după ele. Și da, astea sunt căștile. Razer. Au fost 4 milioane aproape. Și da, hai să facem unboxing-ul. Așa. Prima oară dăm chestia asta jos de la Razer. Așa. Îmi părea mie rău să o rup. Bun. Și le-am desfăcut verde de la Razer. Și hai să le deschidem. Nu se deschid foarte ușor. Așa. Iată-le. Razer Kraken Pro. Așa. Noi nouțe. Wow. Se deschid cam greu. Așa. Punem astea aici. Ups. Și astea îs. Ăsta e microfonul. Pot să-l țin doi. Super șmecher. N-aveți idee cât le-am așteptat. Și de aici așa se reglează volumul. Așa, de aici așa se pornește și opresc, cred, sau ceva de la microfon. Astea sunt cablurile. Ăsta-i pentru microfon și căști. Sunet, de fapt. Și ăsta e pentru amândouă ca să le conectezi aici. Așa. Și ăsta îl bagi în calculator. Și poți să-l bagi ăsta direct în telefon sau tabletă sau device-uri, că la ele împreună microfonul cu sunetul.
Bun, și să vedem ce am mai primit în cutie. O chestie, eraser. Așa. Ultimate Sound Experience. Așa, asta e Activation Code. Aici sunt niște... Wow, 2 stickere Razer. Ce mult mi-am dorit eu. Și aici chestii. Da. Deci așa e microfonul, pornit și oprit. Poți să le scoți asta? Stai. Stai. Și, da, astea sunt căștile. Mari, șmechere și microfonul e foarte bun. Uitați, tocmai ce îmi trebuia mie. Dacă mi-ați văzut video cu CSGO primul și al doilea, v-ați convins. Și da, ăsta e unboxing-ul și review-ul. Și astea sunt căștile Razer. Razer Kraken Pro. Pa!